în ajun de anul nou, tema aceasta noi am dezvoltat-o și am zis că haideți pentru 2024, da, fiecare din noi, să-și pună lista asta de dorințe, dar zic, uite, când vă scriți aceste dorințe, haideți să le scrie așa ca ele să-ți dea ție aripi. Și toți așa erau entuziasmați. Zic, nu vă puneți niciodată câte un plan sau o dorință de asta așa care poate să te ducă la pământ dacă în caz că tu nu o realizezi. Zic, mai bine tu puneți așa micuțe, treptat în creștere. Și formula asta tot o să vă dau acum. Recording in progress. Așa, deci vreau foarte mult, eu nu o să vă rog acum, da, ca să facem o pauză și să vă scriți voi lista de dorințe, o să aveți asta pentru tema de acasă, neapărat. Eu sunt sigură că crezi, nu crezi, dar este, aș zice eu așa, de încercat măcar o dată în viață, da? Nu toți de când ne-am născut, în fiecare an știam să ne facem lista de dorințe sau ne-a infiltrat asta de când eram copii, nu. Eu lista de dorințe am început să scriu abia când am venit în Oriflame și asta deja fiind, nu știu, manager, deci înțelegeți. De asta vreau ca voi, minuta asta pentru voi, da, să vă luați după ce facem, da, întâlnirea noastră sau mâine, da, să vă găsiți voi așa în liniște, să vă faceți acea listă și eu o să vă dau și tehnicile, o să vă fie mai ușor, da. Unica ce vreau acum, da, să zic că, uite, atunci în momentul când tu vrei să obții ceva nou în viața ta, așa când vrei să atragi ceva nou, da, în viața ta, dacă vorbim și de da, afacerea noastră, un nivel nou, o oportunitate nouă, da, vrei să fii și tu minimum acel director de aur, da, și mai sus, vrei să călătorești cu companie, vrei aceste bonusuri, vrei multe chestii care le dă compania. Sau orice dorință, da, ați avea voi, sau dorința asta de remodelare, da, dacă suntem în prag de maratonul nostru, da, care toți îl așteaptă. Eu aș spune așa că înainte de a dori ceva, este necesar un pic să eliberezi, da, ceva în loc, cum zic eu, să faci loc pentru asta. Ce am eu în vedere? Eu să vă spun din practica mea. Deci eu când îmi doream să slăbesc, da, și poate cineva o să se regăsească, eu, da, eram mai plenuță, respectiv eu nu încăpeam în multe haine de ale mele, da? Cine se regăsește? Aveți prin dulap așa vreo rochiță care eu o mai țin acolo că o să slăbesc și ea stă acolo. Păi eu aveam așa foarte multe, dați seama, și drăguțe și mie mi-era jale să le dau cuiva, să le fac cadou, și tot ziceam, și uitați-vă, atât timp cât eu nu am făcut ordine în acel dulap, cât nu am dat acele haine, da, și am făcut loc, înțelegeți ce am în vedere? Am făcut loc acolo, am deschis energia asta, nu știu cum lucrează, să vă spun, puteți să numiți cum vreți, magii și așa mai departe. Deci, închide rapid, Manu, închide rapid. Doar atunci, deci a apărut, a venit procesul ăsta la mine treptat, că eu am început să-mi ating scopul, da? Fiecare lună, câte un pic și am început să-mi schimb garderoba și așa mai departe. Înțelegeți cum lucrează? Aceeași chestie și în casă, da? Deci când tu simți că nu ai tu energie, da? Sau undeva precis este în casă lucruri care stau acolo de mult și, nu știu, nu vrei să le arunci, lucruri vechi sau ceva de genul. Absolut toți psihologii, da, spun că ca să ceri ceva în viața ta nou, da, deci eliberează loc pentru asta. Și asta se referă la tot, da, și în casa ta, și în același telefon mobil, da, că dacă este încărcată memoria, tu nu mai poți aici nimic, da, cât nu ai vrea tu să mai faci poze noi, da, să mai facem pentru lucrul nostru niște materiale, nu ai cum că e plin cu ce ai tu vechi mai de mult și nu le ștergi, da, s-a încărcat memoria. Deci asta așa, știți,
ca un sfat, haideți să facem, chiar o să vedeți că și energia ți apare alta, da? Poate ați făcut aceste exerciții, eu vă sfătui să le faceți, după care, deci vă așezați și începeți să vă scrieți aceste lista aceasta de dorințe a dumneavoastră. Și, desigur, imaginația noastră, știți, fetelor, este foarte, foarte bogată, poate fi. Eu v-am zis că când am venit în Oriflame, eu nu am început cu lista de dorințe. Cine o să se regăsească, da, din liderii noștri, poate să spună, eu nu știam ce înseamnă să visezi, fetelor, eu nu eram om care a călătorit vreodată, care știa cum arată, da, un hotel așa luxos, da, de 5 stele, da, nu. Deci nici nu știam cum corect ele se scriu, eu nu știam despre colajul viselor, da, și așa mai departe. Deci eu nu aveam idee despre toate astea, înțelegeți? Respectiv aici, deja, venind iarăși la asemenea traininguri ca și acesta, am zis să încerc să scriu și eu, da? Uite cum lumea scrie, ceea ce vă zic și eu acum. Dacă nu ați făcut asta niciodată, tu trebuie să testezi cumva, da? Să vezi cum asta, că un caiet, o foaie, da? Și pix în casă fiecare are, da? De acord cu mine? Și ziceam că foarte multă lume nu visează, nu a știut să viseze, cum și eu, da? Deci imaginați-vă, eu am venit și mie psihologic, fiindcă când stai în concediu de maternitate, nu prea, da, ai mari distracții, copilașul, mâncare, da, scutice. Eram așa cam, știți, băimăcită, care vise, înțelegeți? Deci mie când mi-a zis sponsorul meu, da, care m-a registrat, că uite, tu poți să câștigi $1000, da, că tu poți să călătorești, eu m-am uitat la ea și am început să râd, zic, la care $1000? Eu $1000, deci înțelegeți cât eram de... Eu nici nu puteam să-mi imaginez asta, da? Și desigur că eu nu scriam niciun vis de asta, nicio listă cu nimic, da? Eu sper că eu mă aud și tot e ok. Pentru că eu nu vă văd pe voi, eu văd doar prezentarea. Eu sper că e important că voi mă auziți și mă vedeți, așa? Și de aici, da, deci deja este demonstrat că oamenii care se lasă duși de val, da, nu planifică viața. Asta sunt 80% din persoane. Ce înseamnă se lasă dus de val? Este undeva în internet tot așa o poză renumită și noi des o punem prin chat-uri, că dacă nu lucrezi, da, pentru visul tău, cineva te angajează și lucrezi pentru visul lui, da? Înțelegeți ideea? Deci fiecare dată tu nu faci ceea ce tu vrei, da? Și ceea ce pentru tine să fie, dar faci pentru cineva, pentru acel angajator care te-a angajat la lucru, pentru rudele tare că te-au invitat acolo și te-au rugat să-i ajuți, pentru prietenele, vecinii și așa mai departe. Deci tot timpul tu ești implicat în ale cuiva, da, chestii, dorințe și așa mai departe, da? Oamenii care își doresc schimbări, dar nu știu cum să planifice, da? Înțelegeți? Deci parcă vreau ceva, dar idei nu are. Și atât aici, în ajutor, iarăși venim cu aceste traininguri, da, cum și noi cândva am fost informați de directorii, liderii, și aici începem noi să ne schimbăm, da? Să ne schimbăm viziunea, să înțelegem că mai putem, da? Să vedem cum alți oameni sunt realizați. Hai și eu să încerc ceva, da? Și oamenii care au scopuri, da, și caută oportunități, iarăși uitați-vă, este un procent foarte mic, un procent de 7, da? Și oamenii care au scopuri și știu cum să se realizeze, da, ăștia oameni așa de, aș zice eu, de fier, el știe el face și el ajunge la rezultat. Deci dacă ne uităm, fetelor, la formula asta de realizare a unui vis, într-adevăr așa este. Cum să reușești și cum să-ți realizezi acest vis? Voi neapărat o să vă scrieți
și o să vorbim despre tehnică, o să vă scrieți aceste dorințe și în momentul când voi o să vă scrieți, aduceți-vă aminte, da, de această formulă despre care acum vorbim. Da? Deci, ca exemplu, tu vrei, da, dacă vorbim despre afacerea noastră, da? Tu vrei să-ți faci, să primești, da, acest nivel, da, nivel de director, da? Să luăm prima treaptă, nivelul de director. Deci, uite, tu îți scrii, ca exemplu, visele pentru anul curent, dorințele tale, da? Deci tu ai un vis. Mai departe, deci se începe detalizarea, așa? Fiindcă este o perioadă de timp, așa? Acum suntem, deci, fiind final de ianuarie până la final de an, avem aceste luni, da? În care noi putem să ne împartem creșterea asta care noi vrem să o facem. Da? Și voi înțelegeți că în business-ul nostru, noi aici suntem ajutați de diferite programe, așa? Deci te vrei să atingi acest nivel și tu te gândești, da? Începi să împărțești. Noi zicem în limba rusă, da, se zice съесть slana по кусочкам, da? Elefantul ăsta mare, nivelul ăsta, zicem, da, care 7500 de baluri bonus, așa? Și începi să le împarți, da? Cam în care lună, în ce program tu încă o să mai participi, așa? Fiindcă aici sunt și programe pentru manager, poate vrei și la o conferință, înțelegeți? Poate vrei să mai ai un bonus, ceva care o să dea compania și atunci tu începi, deci compania te ajută ca tu să detalizezi planul ăsta mai mare în mai mici. Deci tu întâi ajungi manager, da? Primele trepte, după care mergi mai departe, da? Ajungi spre senior manager, da? Și deja mergi în calificare la director. Și iarăși, datele acestea, cum am spus eu, pentru că dacă compania ne dă aceste programe cu bonusuri, mereu sunt date, corect? Deci, calificările acestea, uite, un catalogul acesta sau două cataloage. Deci, tu trebuie să-ți specifici când faci lista ta, deci dățile acestea. Și crede-mă că când tu ai specificate aceste dăți, tu ai și altă energie, așa? Uite, încă un pic mi-a mai rămas și eu asta fac, da? Sau uite, mi-a rămas încă o lună și uite, ajung acolo, așa? Dar când tu, când a dat Domnul, eu vorbeam cu echipa și des spuneam, uite, când vrei să fii director? Când a dat Domnul. Și zic, nu lucrează chestia asta când a dat Domnul. Atunci când tu ai scris pe foaie, atunci când tu faci acțiuni, atunci la tine se primește. Atunci, da, Domnul îți dă acea energie care tu vrei, de care tu spui. Dar pur și simplu așa nu. Și le asigur că este necesar să aveți obiective care sunt cu termen diferit, da? Termen lung, termen mediu, termen scurt. Deci catalogul nostru are doar 3 săptămâni. Da? Asta e un termen scurt. Da? Dacă vorbim de un program de bonus care pe câteva cataloage, da? Aici putem să luăm mediu. Dacă vorbim despre calificări mai mari, da? La conferințe, putem să o clasificăm pe un termen mai lung. Da? Sau alte, nu știu, vrei diamant să fii, da? Iarăși împărțești în câți, ce termen tu faci, 2 ani, 3 ani, da? Ajungi treptat la acest nivel, așa? Deci, cum am zis eu, ți-ai stipulat tot și acționează, fiindcă nu poți, da? Nu se întâmplă. E scris, dar fără acțiunea ta, da? Nu apare chestia asta, nu e magie. Și uitați-vă ce important este, fetelor. Întotdeauna dacă v-ați scris un plan și vedeți că nu merge cum ți-ai scris-o acolo, niciodată nu da mâinile în jos și spune gata, nu pentru mine. Corectează, înțelegeți? Ajustează-l un pic, ceea ce am spus eu. Puneți-vă un plan ca el să fie pe măsura puterii tale, ca creierul tău să înțeleagă că, uite, el poate asta să facă. În momentul ce tu, de exemplu, acum ianuarie, tu acum ești manager și tu îți spui că vrei să fii gold director la anul nou, e puțin probabil, da, nu e imposibil, dar e puțin probabil. Și tu, de exemplu, ajungi la anul nou și nu se primește asta și creierul tău ce îți zice? Nu-i pentru tine, da? Gata, las-o baltă, ți-a ajuns, da? E suficient? Nu, da? Înțelegeți ideea? Dar atunci când tu, de exemplu, acum îți spui, uite, îmi pun baza pentru nivelul acesta de gold director.
Ce înseamnă baza? Tu o să începi să-ți construiești aceste echipe directoriale, da? Înțelegi că trebuie doar două, minim două, plus grupul tău personal care îți pui un plan să-l dezvolți și tu muncești în direcția asta, înțelegi? Și atunci tu o să ai și mai mare energie să faci asta și când o să ajungi la finalul anului, tu o să ai deja începutul acesta, da? O să ai echipe manageriale, tu o să fii în această direcție și creierul tău o să zică, mă, bravo, uite la tine s-a primit, tu ți-ai pus obiectivul și tu ți l-ai atins, pentru că tu oricum o să ai un rezultat, dacă tu toată vara asta, da? O să muncești, o să recrutezi, o să dezvolți aceste două echipe, tu o să ai da, baza pentru Work Director, înțelegeți? E straniu că nu vă văd, dar continui. Dacă cineva poate în microfon să zică că mă auziți și e ok, eu continui. Sigur, Loredana. E tare interesant că eu vorbesc cu prezentarea, dar e important că voi mă auziți. Și uitați-vă ce o să vă spun acum din practica mea. Deci când am început și eu să-mi scriu lista de dorințe fetelor, eu nu știam cum corect se scrie. Credeți-mă, eu știam că nu se pune la negativ, asta știam, dar că trebuie să scrii detaliat, că trebuie să scrii acolo cum trebuie să te simți. O să vă zic așa un exemplu. Deci eu nu știu de unde în capul meu acea dorință am scris-o și de ce eu am vrut, adică eu înțeleg de ce, da? Deci eu am scris una în lista de dorințe a mele, una că vreau să verific sănătatea mea într-o clinică privată, bună, înțelegeți? Adică eu aveam în vedere că, da, trebuie cum fiecare om normal, da, să-ți faci odată jumătate de an sau an, deci analizele, să vezi cum te simți, dar eu nu am scris acolo că să fiu sănătoasă în momentul acela când eu verific, da, să înțelegeți, pur și simplu să mă duc la un control. Și ce credeți? S-a îndeplinit chestia asta anul trecut, dar cum am ajuns eu într-o clinică privată? Cum am ajuns eu acolo să-mi verific sănătatea? Da? Am ajuns că mi-a trebuit o intervenție chirurgicală, da? Când era rău, când era urgent, înțelegeți? Și când am citit eu lista mea de dorințe, eu nici în gând, da? Că eu am așa problemă, că mie îmi trebuie așa intervenție și așa mai departe. Înțelegeți? Eu pur și simplu am scris că eu vreau. Iată, da, ce a zis Universul. Vrei? Poftim. Dar eu nu am scris cum eu am vrut să se întâmple toate chestiile astea. Încă un exemplu, iarăși, tot din experiența mea. Eu foarte mult vroiam să ajung în Italia, da? Eu vroiam să văd Milano, eu vroiam să văd Duomo, da? Deci eu priveam aceste poze, știți, tocmai până la fiori, da? Atât de mult îmi plăcea și mă uitam. Și, desigur, eu mi-am scris în lista mea de dorințe, eu vorbesc acum și mi-s făcut pielea de găină. Eu mi-am scris în lista mea de dorințe că eu vreau să plec în Italia cu familia mea, da, să vedem, da, să vedem Milano și așa mai departe. Dar eu nu am specificat, iarăși, în ce condiții, cum eu o să mă simt acolo, da, dacă eu eram să scriu. Eu vreau să plec, da, să mă primblu, să fiu în o perioadă de odihnă cu familia, să fiu fericită, să mă simt bine, să am suficienți bani, da, pentru a ne distra acolo și mai departe. Eu nu am scris asta, înțelegeți? Și cum s-a îndeplinit visul. Noi am plecat, dar noi cum am plecat? Noi am plecat foarte repede când s-a început războiul în Ucraina. Deci mama mea a venit din Ucraina, noi am plecat, deci am dus-o acolo, este sora mea. Și noi am plecat într-un stres, da? Deci, înțelegeți? Deci asta s-a îndeplinit dorința. Am văzut tot asta, dar nu era fericirea cea care... Da? Mă înțelegeți? Voi scrieți în comentarii dacă înțelegeți ce zic eu. De asta, din experiență vă spun, deci când o să vă scrieți acum dorințele, eu sunt sigur că voi aveți și visați și trebuie să visați. Sunt atâtea locuri frumoase pe lumea asta a fetelor că te uiți și zici, măi, doar să trăiești și să vezi asta, înțelegeți? Dacă îmi dai... Loredana, tu acum spuneai despre cum să-ți scrii visele și nu știu dacă eu am aprins camera, dacă mă vede cineva.
Eu am găsit Da. mult, citeam și eu că îmi place tot chestii de univers, de meditații, de vise, de cum să le scrii corect, fără negația nu, fără moment. Și să știi că chiar a lucrat, pentru că eu nu de mult am găsit această hârtiuță, nu știu cum să-i spun, o pagină dintr-un carnet. El arată, iată, cam așa, vă arăt pagina asta, care am luat-o și cu mult suflet, am colorat-o cu flori, cu diferite culori și am scris aici ceea ce mă reprezintă pe mine, de fapt, da? Dans, dragoste, cântec și viață. Și pe versul am scris la modul prezent, da? Cine sunt eu, unde vreau să fiu, și ce vreau să fiu. Și încă câteva momente de aici nu s-au realizat. Chiar am vrut să vă arăt, pentru că eu chiar am scris, da? Deci ceea ce spune Loredana nu este... da, deci chiar am scris și s-a realizat foarte multe. S-a realizat că eu sunt soție, că sunt mamă, că am plecat în orașul meu de vis și de suflet, care este Istanbul, și că am un job pe care îl iubesc și toată viața mi-o dedic, da? Adică nu este un job oarecare la care vin și plec. Este un job cu care trăiesc. Și mai sunt careva puncte de aici care trebuie să se realizeze, de ce eu chiar cred în chestia asta și chiar vă îndemn după această întâlnire a noastră să luați o pagină de foaie, să desenați pe ea ce doriți și să scrieți într-adevăr la modul prezent ce vă doriți, pentru că chiar lucrează. Sorry, Loredana, de introducerea asta, pur și simplu. Mulțumesc. Eu sper că fetelor le este interesant, fiindcă ce greșeli am făcut, vă spun sincer, da? Și asta, într-adevăr, se îndeplinesc, dar Universul nu poate să citească. El a citit ceea ce tu ai scris. Și încă un moment important, iarăși, nu, dacă vezi că ai scris incorect, în orice moment poți să, încă o dată să mai rescrii, da? Să faci altă listă. Nu importă, nu vă temeți de asta. După ce mi s-a îndeplinit așa, eu aveam o perioadă că eu nu vreau să scriu lista de dorințe, înțelegeți? Și în capul meu era ca o frică că iar o să fac greșeală. Și de asta am început să privesc training-uri, am început să fac o altă tehnică, da, care se numește tehnica de 100 de zile, 10 dorințe. Deci iarăși a fost pentru mine ceva nou, fetelor. Deci, nu știu unde am pus eu, deci eu mi-am cumpărat un carnet, pentru prima dată în viața mea am făcut tehnica asta, un carnet roșu, nu știu, așa mi-am vrut eu, pentru că se zice că să-ți mergi în magazin și să te uiți la carnețele și cel care face de un ochi, acela, pentru că tu o să-l iei în mână în fiecare zi, da? Deci 100 de zile. Sunt multe descrieri cum se face. Eu am făcut-o după metoda unei colegi din proiectul nostru și a fost în felul următor. Deci eu mi-am scris aceste 10 dorințe, dar m-am gândit la ele așa corect, adică am scris cu detalii ca să fie cu emoții pozitive, deja știind tot, da? Deci ce am făcut până acum și eu doar le transcriam în fiecare zi. Deci 100 de zile, eu regulat în fiecare zi îmi puneam deșteptătorul să nu uit. Se uitau soțul la mine și fetița și nu înțelegeau ce eu fac în fiecare zi. Și ce e interesant, că a 100-a zi a fost în Egipt, când eram la odihnă. Da? Deci Tamas a primit pe 25 decembrie, deci de Crăciun. Și una din acele dorințe a fost să plec la odihnă cu familia, dar eu nu știam că o să putem pleca. Deci când am început eu să scriu lista asta de dorințe, nu știam dacă o să ne putem permite. Da? Deci erau momente. Și până la urmă, da, noi am plecat, adică atât de mult mi-am dorit și atât de mult am scris zi de zi, da, asta. Și iarăși, da, ce vreau să vă zic, una din tehnici, da, este că cum am făcut eu, deci doar le scriam în fiecare zi, dar să nu te uiți să copii de pe foaia precedentă, dar tu atât de mult le ții minte în căpușorul tău, că tu le scrii singurel.
Și dacă s-a îndeplinit, tu nu o mai scrii, da? Deci ți-a rămas 7, le scrii mai departe 7 sau ți-a rămas 5, fiindcă până la sfârșit deja încep să se îndeplinească, așa și cum și la mine, da? S-au îndeplinit multe din aceste 10. Alții, da, deci mentor la tema asta spun că să-ți scrii aceste 10 dorințe, da, pe prima pagină, să numerotezi până la 100 în acest caiet, da, foile, și pe urmă în fiecare zi, pe câte o pagină unde scrie un, da, cifra 1, tu îți scrii la fiecare punct din dorință, îți scrii ce ai făcut tu azi. Da? Deci înțelegeți, de exemplu, vreau, da, să, nu știu, să ating, adică nu vreau, dar eu am nivelul acela și acela, de exemplu, da? Dacă vorbim despre afacerea noastră, da? Eu sunt în titlu de director, sunt persoană de succes, da? Am încheiat contractul cu compania, da? Deci ca un exemplu. Atunci, la dorința asta, da? Deci tu îți scrii detalizat, punctul 1, tu îți scrii ce ai făcut azi pentru asta. Asta tot este interesant, da? Am recrutat, da? Am lucrat cu echipa, am făcut careva promovări și așa în fiecare zi. Asta tot îți dă energie. Încercați, deci este diferite metode. Și credeți-mă că în fiecare zi când iei carnetul ăsta în mână, iarăși te încarci cu energie. Asta a lucrat la mine. Cumpărați-vă acest carnet, încercați, da? Fiindcă în momentul când tu pur și simplu îți scrii lista de dorințe și ai pus-o undeva, da? Ți-ai scris-o și ai pus-o acolo pe, nu știu, pe folicioară undeva, parcă, da? Ai scris-o și parcă ai uitat de ea într-un fel, dar când în fiecare zi, aceste 10 care sunt, da, cele care vin din sufletul tot le transcrii și le transcrii, creierul tău într-un fel, altfel te ajută pe tine și îți apare acea energie, așa? Ca tu să faci asta. Și cum spuneam vouă, când o să vă scriți acum lista voastră, uitați-vă la toate, să zic eu așa, domeniile din viața voastră, da? Fiindcă nu poți să-ți scrii o dorință doar da, legată de carieră sau o dorință doar legată de familie, dar sunt sigură că din fiecare, da, compartiment de ăsta o să vă găsiți ce voi vă doriți, așa? Și încă o dată este important, tu pentru tine îți scrii, da? Adică a ta să fie dorința. Tu nu poți să scrii că eu vreau ca soțul meu, da, să, nu știu, să fie șef acolo sau să câștige acolo, da? Dacă tu vrei ceva legat de soțul tău, iarăși trebuie să fie dorința ta, de exemplu, da? Eu sunt o soție, da, nu știu, a soțului, adică eu sunt soția iubită, da, sunt o soție iubită a soțului meu, da, care este un om de afacere, da, care câștigă atâta și atâta, înțelegeți? Și aici puteți să găsiți voi, da, așa cum să scriți corect, adică nu poți pentru el să scrii că, uite, vreau ca el să câștige, da? Tu scrii pentru tine că tu îți dorești asta și asta tot e foarte important. Și iarăși uitați-vă la roata vieții, cum se zice, da? Mai departe, așa, cum am zis eu, v-am zis despre durată, da? Sunt de durată medie, durată scurtă, da? Și durată lungă. Aici voi o să vă legați, știu că foarte mult o să vă legați de scara, da, de scară de succes, voi vedeți cât se poate de câștigat și la fiecare nivel și când punem un vis legat de bani, tu te uiți, da, cam care nivel de pe scară de succes, dacă tu aici vrei să te dezvolți, tu înțelegi că, uite, mai venitul ăsta care este, da, de la nivelul acela, mie mi-ar fi suficient, înseamnă că, uite, acolo îmi pun ținta aceea, dar până acolo, până ajung acolo, am, da, venitul care pot să-l primesc, uite aici, la director, da, pe urmă la gold director și așa mai departe. Înțelegeți?
metoda de 10, da? Eu acum v-am spus și eu vă recomand, fetelor. 100 de dorințe, desigur, încercați. Cine n-a făcut niciodată lista aceea de 100 de dorințe, o să vă fie un pic mai dificil. Eu, sincer, când am făcut prima dată, eu nu știu, foarte greu am scos din căpușorul meu acele 100, nu țin minte, foarte greu. Parcă le scoteam, știți, din deget. Dar 10, la sigur, o să vă așezați și o să le găsiți. Da? Și puteți să folosiți tehnica asta. Și tehnica de vizualizare, știți, fetelor, cum a lucrat chestia asta la mine? Dar eu iarăși o să vă spun prin exemplu. Deci eu am venit în companie în 2013, da? 2013, 27 octombrie, asta e o dată magică pentru mine. Deci în 2014, deja când eu mă dezvoltam, am văzut videoul despre banchetul de director. Da? Deci videoul acela, cum a fost banchetul de director 2014 în Casa Sărbătorii. Da? Cine din dumneavoastră a fost, la Buiucani acolo, Casa Sărbătorii. Deci eu am văzut cum spre covorul cel roșu veneau mașinile cele de lux, da? Cu top liderii companiei. Mine atât de mult m-a impresionat, da, frumusețea asta. Eu eram manager atunci, da, înțelegeți? Deci eu, dar atât de mult m-a impresionat și eu am zis că, uite, eu vreau și eu așa. Vreau și eu la așa banchet de director, vreau și eu, nu, da, pe covor roșu, credeam că merg doar stelele la Hollywood. Înțelegi? Deci eu nu fusesem nici la o nuntă unde era pus covor roșu, dacă acum e la modă, da, puteți și într-un restaurant să treceți pe covor roșu, dar mie îmi părea că doar la Hollywood, da, o să poți trece și zic, măi, eu vreau acolo. Mai ce înseamnă să vizualizezi? Deci, înțelegeți, eu am văzut acel video, am văzut pe scenă cum ieșeau cu cecurile alea, da, directori și așa mai departe. Deci eu, când mă culcam seara, atât de mult vroiam și eu acel nivel, închideam ochii și știți cum până la furnici pe mâini, iată atât de mult îmi doream și eu să am și eu un cec de acela, înțelegeți, de $1000 și să fiu și eu pe scenă aceea, înțelegeți? Iarăși priveam careva videouri care se dădeau atunci în proiect și se spunea, dacă uite, gândește-te la asta și o să îndeplinească. Și eu mă gândeam, înțelegeți? Foarte interesant, da? Că eram deja la primul meu banchet, încă un caz interesant, la primul meu banchet, 2015, da, deja eram acolo în sală și cine a fost când a fost prima dată la banchet, o să-și aduc aminte că directorii, da, cel mai mic nivel, stă în ultimele rânduri, da? Lena, cred că o să te aduci aminte, adică încolo, așa, la ușă, păi și eram ultima lângă ușă, 2015. Și pe scenă se felicita diamant și așa mai departe. Și atunci, pentru prima dată, l-am văzut pe Nicolas Pavmir, da, care acum este, da, conducerea noastră mare. Și eu mă gândeam, uite, cu domnul ăsta, atât de important, cred că poți să-ți faci poză, doar că nu o să fii diamant. Zic el, cred că nu e imposibil, dar atât de mult îmi vreau și eu o poză cu conducerea, da? Deci în genere. Și stau la masa aceea acolo în spate și el vine cu paharul de șampanie și ciocnește cu noi și eu mă gândeam, eu sunt atât de mic, eu sunt un director mic și el a venit, îmi trebuiau picioarele, eu nici nu știam ce să zic, m-am ridicat, Țuțu mi-a făcut o poză, știți, ca într-un film de ăsta, așa, pelicula asta, adică visul, eu acum mi-am dorit, am zis că să fac diamant, să mă pozez cu el și el vine și ciocnește șampania asta și eu mai nu mi-am pierdut cunoștința. Adică tot așa interesant, da? Se întâmplă. Aceeași chestie a fost și cu prima mea conferință de aur, da? 2016 a fost Mardan Palace. Cine ține minte, fetelor? Acolo era un pod, așa, deci peste bazinul acela, da? Un pod mare, foarte frumos. Și când s-a anunțat conferința, pozele cele așa de luxoase și podul acela, păi eu atât de mult îmi doream acolo să nimeresc. Deci când s-a anunțat conferința, eu eram în Egipt la prima mea conferință de manager și atunci s-a dat șansa, eu eram director, s-a dat șansa
încă un catalog în plus pentru a deschide titlul de Gold Director ca să pleci la acea conferință. Și eu am zis că uite, e șansa mea asta. Și am venit și am făcut. Deci liderii mei erau ramurile, da, era de 15%, noi de la 15 am făcut 22. Atât de mult am vrut să deschid titlul ăsta și să mă calific acolo. Și mă vedeam pe podul ăla, înțelegeți ce înseamnă vizualizarea asta, iarăși mi se face pielea de găină. Și când am ajuns acolo, deci în istoria mea de succes povestesc des că a fost atâtea lacrimi pentru prima dată. Da? Deci am văzut așa frumusețe, eram șocată, covoarele cele cu niște puf, așa că călcai și în viața mea nu călcasem pe așa ceva. Da? Și luxul acela, da, tot înaurit, tot. Deci, astea sunt emoțiile astea că tu ai muncit, tu ai ajuns acolo și cei care au fost în conferință voi o să confirmați. Așa că nu evitați să vă gândiți la asta, permiteți-vă să vă gândiți, nu puneți în capul vostru restricții că e imposibil cecul acela, că e imposibil banchetul acela, că e imposibil, da, ceea ce dă compania, că totul este aici, da? Să știți că lucrează, lucrează. Ne dăm nouă, da, voie să visăm. Și despre colaj, sincer, eu personal, deci nu am făcut colajul. Poate colegii o să vă spună. Deci eu am făcut, iată așa, online. Deci eu nu am făcut fizic, am în vedere, da? Cum lumea ia această foaie, lipește. Poate o să ajung și la asta, da? Să vină ideea asta. Dar iată, ceva de genul ăsta eu am făcut. Iarăși, din lecțiile de la companie, puteți să fac. Și să știți că dacă poza asta cu Dubaiul era pe undeva lipită și la mine, eu idee nu aveam că eu o să fiu pe acolo, da? Și aici în hotelul ăsta, da, pe frunza asta noi am fost. Lucrează, am făcut poza asta, da, lipită așa online. Așa că nu vă limitați. Puneți diferite aici, că la sigur ceva din ele o să fie ceea care este al vostru, da? Și cum am spus eu, nu am vrut acum aici ca voi să stați, să vă gândiți, fiindcă oricum poate sunteți distrași cu copii și așa mai departe, dar în timpul vostru liber, da? Să vă găsiți acele minuțele care voi o să le luați pentru voi și să vă faceți aceste liste. Și tehnica voi singur o alegeți care voi vreți. Fiecare eu v-am spus, fie cum vouă, dar important să le scriți corect. Da? Străduiți-vă să le scriți așa ca voi să zâmbiți în momentul acela, da? Fiindcă asta se simte. Eu vă mulțumesc mult. Sper că a fost util. Mulțumesc mult, Loredana, într-adevăr, ceea ce ai prezentat chiar inspiră și, cum am spus, chiar lucrează prin propriul meu exemplu și chiar vă îndemn, da, să faceți această temă de acasă cu visele scrise de fiecare zi, să le vizualizați și mai mult decât atât să depuneți și efort pentru ca să se realizeze, pentru că este una să scriem și să uităm și este alta să scriem, să ne vedem acolo unde am scris, unde ne ajunge visul, da? Și să muncim, să punem puterea noastră supremă, 100% ale noastre să lucreze într-o realizare a acestor visuri. Este foarte, foarte important. Dar, ok, acum am vorbit despre vise, despre tot că este într-adevăr că lucrează și cel mai important ce am vrut să zic că, iată, noi suntem oameni reali și oameni vii, ne cunoaștem, facem cunoștință, ne întâlnim cu alți oameni și ei realizează că se poate, că într-adevăr aici sunt oportunități de creștere, de dezvoltare și de atingerea acestor scop. Cine poate să se gândească că lucrând într-o companie sau afiliat ca brand partener la o companie, poate să ajungă în Dubai, da? Pe cele mai mari scene și să fie felicitat cu confeti, cu diferite momente organizaționale din cadrul conferințelor care sunt acolo. Este ceva minunat și despre asta mereu trebuie să vorbim, despre asta mereu trebuie să ieșim în live-uri, să scriem postări, să punem poze și să zicem
că da, este adevărat. Și până la urmă trebuie să avem și un plan, da, către succesul nostru, să vedem care sunt acele instrumente, care sunt acele puncte forte din partea companiei Oriflame, care ne pot ajuta spre realizarea acestor obiective pe care ne le punem. Și acum vreau să invit pe Elena Tabără să ne povestească despre planul de succes și despre oportunitățile din cadrul companiei Oriflame. Bună seara, Elena! Bună seara, mulțumesc!